Despre ziua de astăzi. Este ziua tăcerii. Va fi celebrată odată cu lăsarea serii. Despre învierea lui Isus și mesajul meu într-o stare generală de meditație cu privirea spre cel frumos care va putea domina lumea. Țin să vă prezint aici succint despre gândurile exprimate de persoanele importante din viața mea în legătură cu învierea și raportul distant cu un Dumnezeu pe care eu îmi permit să-l numesc frumos. Mesajele. Iulia, ce pot să spun? Nu mă afectează deloc izolarea. Mă simt izolat de foarte mulți ani. Tot ce are legătură cu religia simt pentru mine. Este între mine și Dumnezeu. Pentru mine Paștele este astăzi sau oricând. Cuvântul Dumnezeu ar trebui pronunțat de 2 ori pe an și atunci cu tine însuți. Dumnezeu nu are nicio treabă cu virusul sau cu izolarea. Este mult mai important Dumnezeul de zi cu zi. Și încerc să mă rog, fără să cer. Iulia, eu ce pot să scriu aici este în legătură cu durerea lui Isus. Aceasta este de fapt durerea noastră a tuturor. Simt foarte mult această liniște care ne-a cuprins acum ca pe un abandon pe care de fapt l-a putut simți Isus și pe care l-a trăit tocmai pentru a da un sens așteptării. Draga noastră Iulia, Paștele anul acesta este o festivitate domestică, departe de cei dragi. Trebuie să încercăm să fim puternici pentru a putea sărbători apoi într-un mod diferit. Draga mea prietenă, astăzi mi se pare că ne regăsim înfricoșați, pierduți, fragili și dezorientați, dar toți cu aceeași dorință, aceea de a ne oferi reciproc un confort. Consider că rugăciunile sunt singurele arme pe care le avem împotriva acestui război. Suntem izolați în așteptarea unor evenimente pozitive, în așteptarea schimbării mult dorită de toți. Eu ce pot să spun, Iulia? Am trecut de la momente în care nu puteam spune o rugăciune, la plâns cu lacrimi în barb când am ascultat predica papei în ploaie, în Piața Goală. Este unul din momentele care m-a atins cel mai mult în viața asta. Aș asculta și predica acea Evanghelie la nesfârșit. Mi se pare că reflectă perfect acest moment istoric pe care îl trăim cu toții. Iulia, mesajul meu este de fapt ideea unei rugăciuni spuse de Maica Tereza. Iubește viața așa cum e și iubește mai ales când ceilalți te urăsc. Dar nu o iubi niciodată fără iubire și nu trăi niciodată fără viață. Draga mea Iulia, eu pot să spun că am crezut dintotdeauna în Dumnezeu. Chiar dacă nu rup pragul bisericilor, consider că cel mai important lucru e să fii recunoscător pentru ce ai și ce ai avut în viață tot timpul. Altcineva mi-a spus că ar vrea să vadă mai multă apropiere umană și gestul simplu de a fi alături de cei singuri ar trebui să fie un gest cotidian, nu numai în momentele dificile. E și cine mi-a spus că nu realizează prea bine ce se întâmplă acum, nu deosebește patimile de izolare, e ca un fel de diluare totul, suntem orbi din cauza acestui virus. Dragă Iulia, eu pot să spun că nu mă duc la biserică, nu cred, dar vreau să-ți povestesc ceva. Înainte de un eveniment important care avea legătură cu sănătatea mea, am fost pusă în situația de a vorbi cu un preot. Ceea ce am simțit după a fost o mare ușurare. Altcineva consideră că, privind în față moartea și definind-o a noastră, reprezintă de fapt marele salt de conștientizare și umanitate dobândite prin această dură probă. Moartea de fapt ne aparține, face parte din definiția vieții. Cenzurarea morții înseamnă cenzurarea umanității. Aceeași umanitate pe care Hristos și-a asumat-o pentru a putea fi la fel de muritor ca și noi. Dar, prin învierea Lui, viața triumfa asupra morții.
Ce pot să-ți spun? Eu am urmărit tot timpul ritualurile. În izolare nu se vor auzi clopotele. Sper că această înviere a lui Isus să însemne și învierea noastră. Nu este deloc ca în alți ani. Este o sărbătoare guvernată de liniște. O liniște care acționează împotriva dictaturii zgomotului, al ritmului care umple fiecare spațiu, dar această liniște nu trebuie să ne sperie, întrucât prin liniștea asta Domnul se poate apropia de noi. Iulia, acum conștientizăm mai mult faptul că viața e darul cel mai profund. Trăim săptămâna sfântă, trecând printr-o probă grea, fie ca această sărbătoare să fie momentul din care trebuie să repornim cu toții. Închei aici cu urarea simplă ca tot ce e mai frumos să vi se întâmple, pentru că până la urmă despre asta vreau să comunic aici. O îmbrățișare de la Milano pentru toată lumea și pe curând, Iulia.